Te afli în camera vechii bănci din Roșia Montană, unde vei descoperi trecutul minier al zonei și rolul pe care acest spațiu l-a avut în circuitul aurului la sfârșitul secolului al XIX-lea. Roșia Montană este un ținut bogat în zăcăminte aurifere din munții Apuseni, care a atras de-a lungul timpului numeroase popoare venite aici pentru a valorifica bogățiile subsolului. Zăcământul auro-argentifer de la Roșia Montană este alcătuit, în mare parte, din filoane de dimensiuni variabile, dar de cele mai multe ori, aurul extras nu aducea averi, ci doar asigura traiul de zi cu zi al celor care îl căutau. Oamenii locului au început să exploateze aceste zone bogate în aur, folosind dalta și ciocanul. Atunci când descopereau formațiuni de rocă, precum pirita sau cuarțul, ca cele expuse aici, cunoscute și sub numele de știufe sau flori de mină, știau că se află în apropierea unor porțiuni de filon bogat în aur. Uneori însă, aceste formațiuni îi puteau induce în eroare, făcându-i să creadă că au descoperit aur, dar de fapt era pirită. Știufele sunt piese de o frumusețe rară, apreciate atât pentru valoarea lor mineralogică, cât și pentru aspectul spectaculos. Florile de mină au fost mereu o mândrie a minerului. Desigur, cele bogate în aur au fost procesate, însă majoritatea familiilor de mineri au păstrat o parte dintre acestea. Pe acestea de aici le-am primit și eu de la tata. Tata era tare mândru de ele și le prezenta tuturor celor care veneau în vizită la noi. Mi-amintesc că acest cristal avea în interior o parte cu apă și era tare mândru, însă cu timpul acesta s-a spart. Dar a rămas cristalul și încă este destul de interesant. Aceste roci reprezintă pentru mine unul dintre principalele motive care mă conectează la loc, la cum am apărut și la identitatea noastră aici. Cu toții cunoaștem poveștile despre piticii care intrau în galerii și scoteau aurul din adâncul muntelui, fiind ajutați de statura lor mică. În realitate însă nu era vorba despre personaje fantastice, ci despre copiii minerilor care lucrau alături de familiile lor în condiții grele. Minereul era transportat la suprafață în corfe de nuiele, purtate de copii pe spate. Copiii erau implicați în această muncă, deoarece se puteau strecura mai ușor prin galeriile înguste. Ei transportau minereul până la gura minei, unde corfele erau mutate pe cai. Convoaiele, ghidate tot de copii, străbăteau potecile înguste și întortocheate ale masivelor, parcurgând uneori distanțe de până la 5 kilometri până la morile de procesare numite șteampuri. Acolo, minereul era descărcat, iar copiii se întorceau apoi cu corfele goale pentru un nou transport. Minereul aurifer adus la șteampuri era mai întâi fărâmițat în bucăți mai mici pentru a putea fi apoi zdrobit. Această operație se făcea cu un ciocan cu coadă lungă numit pălăcrâu. Șteampurile erau acționate de roți hidraulice și funcționau cu ajutorul apei provenite din lacurile de acumulare aflate în partea de sus a satului, precum Tăul Brazilor sau Tăul Țarina. De regulă, șteampurile funcționau din martie până în noiembrie, iar ziua de 18 martie, când erau puse în mișcare, era marcată cu veselie și petrecere. Prin măcinarea minereului aurifer în șteampuri, rezulta o pulbere auriferă, care era apoi separată cu ajutorul șaitrocului, unealta folosită pentru alegerea aurului din nisipul obținut în urma spălării și decantării minereului. Șteampurile familiei Petri se aflau pe valea ce duce spre Tăul Brazi. Urmează harta de la intrare și mergi până acolo pentru a vedea un șteamp în realitate augmentată. Etapa următoare era alegerea aurului cu șaitrocul, o unealtă în formă de evantai deschis, confecționată de meșterii locului din lemn de paltin sau de plop pentru a fi ușor de manevrat. Alegerea aurului era una dintre cele mai grele și mai migăloase etape ale prelucrării minereului, cerând multă îndemânare din partea aurarului. Pentru a separa aurul, acesta punea în șaitroc o porție de nisip concentrat obținut în urma măcinării la șteamp, adăuga apă și îl mișca atent până când particulele mai grele se așezau la fund. Prin scuturări și lovituri ușoare, aurul, datorită densității sale mai mari, se aduna în partea de sus a șaitrocului, formând așa numită limbă de pasăre. Bucățile de fier erau îndepărtate cu ajutorul unui magnet. Aurul obținut era strâns într-o tigăiță, uscat la foc și transformat în aur praf. Peste acesta se adăuga mercur, numit chinișeu, care lega particulele de aur. După îndepărtarea mercurului în exces și încălzirea amestecului, aurul își recăpăta culoarea nobilă, rezultând astfel aurul prins.
Deși șaitrocul era o unealtă esențială pentru mineri, majoritatea s-au distrus odată cu timpul datorită faptului că acestea erau din lemn. Fie au fost distruse în gospodării. Odată cu naționalizarea și desființarea minelor private, odată cu venirea regimului comunist, practic toate aceste șaitroace și-au pierdut utilitatea și n-au mai fost folosite. Astăzi este un model râvnit, zic așa, puțin dintre șaitroace au mai rămas încă în viață. Acestea se mențin la muzee sau în colecții private. Acest șaitroc mi-aș și dori să fie din partea familiei mele și familia mea a avut șaitroace. L-am primit de la un miner din Bucium, un domn care și-a dorit ca acest șaitroc să rămână cumva în breasla minerilor din Roșia Montană și l-am expus aici într-o colecție privată. Aurul finit era adus la bancă, unde se cântărea pe balanțe, iar în schimb, minerii primeau bani și explozivi necesari lucrărilor miniere. O astfel de bancă a funcționat și în acest spațiu. Cântărirea aurului era un moment de mare emoție pentru aurari, deoarece atunci puteau vedea rezultatul muncii lor. Aceasta se făcea cu balanțe de mărimi diferite, numite scafe, iar pentru cântari se foloseau unități de măsură precum porumbul, banul și gramul. Băncile erau private și de cele mai multe ori nu ofereau un schimb avantajos. Cu toate acestea, ele aveau un rol important în viața minerilor, deoarece de aici se achiziționa materialul explozibil esențial pentru munca din subteran. Clienții acestor bănci erau atât asociațiile miniere, cât și minerii particulari, pentru care accesul la exploziv putea face diferența în randamentul muncii și implicit în câștigul obținut. O parte din aur era vândut pe piața neagră, unde se obținea un schimb mai avantajos. La bancă, aurul cântărit arăta nu doar câștigul obținut, ci și statutul fiecăruia în lumea mineritului. Printre oamenii locului se aflau deținătorii de cuxe sau părți de mină, cum au fost și strămoșii familiei Petri, dar și minerii care lucrau în galerii, fără ca munca lor să le asigure de cele mai multe ori un trai decent. Unii își completau veniturile prin munci suplimentare sau prin holongărit, adică furtul de minereu din mină. Alături de ei erau aluvionarii, care căutau aur în nisipurile purtate de ape pe Valea Arieșului, precum și muncitorii auxiliari implicați în transport, muncă brută, ori în alte ocupații legate de exploatare. Astfel, balanța devenea și o măsură a inegalităților din comunitate. Vezi povestea familiei noastre și a altor localnici la expoziția Legătura localnicilor cu aurul.